Salutare! Marius Ghiță sunt, de la Remax Impact. Mă aflu acum undeva lângă lacul Mori pentru a vedea un teren ce va fi scos la vânzare în curând. Ești proprietar și deții un teren pe care ai vrea să-l vinzi, dar nu știi valoarea lui? Îți dau următoarele sugestii. Gândește-te la cea mai bună folosință a terenului. Ce ar putea construi pe el o persoană interesată? Practic, valoarea terenului este dată de cea mai bună utilizare a lui. Apoi, mai ia în calcul următoarele aspecte. La ce distanță sunt cele mai apropiate construcții? Unde sunt utilitățile? Accesul către teren, adică lățimea străzii, dacă este amenajată, mijloace de transport în comun, dacă terenul este drept sau necesită terasament, lungimea deschiderii către stradă, dacă sunt limitări asupra posibilității construirii impuse de autorități, calitatea vecinilor și alte aspecte. Dacă ți este greu să faci această evaluare singur, contactează-mă. Eu, împreună cu echipa mea de specialiști în domeniu, te vom sfătui astfel încât să-ți vinzi proprietatea în cele mai bune condiții. Ne vedem în curând!